Povești nescrise, Pisicuța Ginny. Într-o zi frumoasă de vară, prințesa Cadența s-a hotărât să o viziteze pe prietena ei, pisicuța unicorn, Ginny. După o călătorie de 3 zile și 3 nopți, ajunge în împărăția pisicuței Ginny și se întâlnesc într-un parc plin cu flori. Dar pisicuța era cam supărată. A răcit și nici cum nu-i trecea. Pisicuța a luat miere de la albinuțe, praf de stele de la licurici și nici cum nu-i trecea. Cadența s-a îngrijorat. Vai de mine, pisicuțo! Ginny, draga mea, dar cum ai răcit așa de tare? Miau, miau, m-am jucat în râu și miau, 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 mi-a fost cam frig, dar am vrut să stau să mă joc cu broscuțele. N-am prins niciuna. Vai, Ginny, iubita mea, haide să te duc în regatul meu la buna mea prietenă Twilight Sparkle. Știe să facă o magie de vindecare minunată și o ajută chiar și Spike. Miau, ok, doar că va trebui să stau pe spatele tău. Aripile mi-au obosit și nu mai pot zbura. Nici o problemă, prietena mea dragă, zburăm de îndată. Cadența, fiind îngrijorată că pisicuța parcă tot mai rău se simțea, a zburat foarte repede și a ajuns înapoi la Twilight Sparkle cam într-o zi și într-o noapte. Pisicuța deja nu mai vrea nici să vorbească, nici să mănânce. Era tare supărată și era chiar foarte caldă. Twilight Sparkle, când n-a văzut-o, a zis: vai, Ginny, draga noastră, te-ai îmbolnăvit! Of! Spike, Spike, caută repede cartea cu licori magice de vindecare. Acum vin, Twilight Sparkle, acum! Repede au deschis cartea și au început să facă magia. Twilight Sparkle citea ingredientele care sunt necesare pentru magie și era nevoie și de o pană din aripile unui unicorn. Oare de unde găsim noi așa ceva? Și Spike zice râzând: hihi, de la tine, Twilight Sparkle, doar ai aripi. Oh, ai dreptate, dragule, așa este. Hai să punem o pană de la mine. Au pus repede pana și puf, s-a pregătit magia. Pisicuța deja începea să-și piardă culoarea, atât era de bolnăvioară. I-a dat repede licoarea magică și așa ca prin minune, pisicuța noastră Ginny s-a făcut bine. Miau, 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 mulțumesc, Twilight Sparkle. Vai, nu știu ce m-aș fi făcut fără ajutorul tău și al Cadenței. Drept mulțumire, am să pregătesc un bal în împărăția mea. Toate pisicile unicorn din împărăție vă vor aștepta. Voi veți fi invitatele noastre speciale. Mulțumesc că m-ați făcut bine și vă aștept.